Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Subiectul de azi este foarte important pentru că astăzi vom vorbi despre fuzarioza tomatelor sau ofilirea vasculară a tomatelor. Această boală este atât de periculoasă încât ne poate afecta absolut toată cultura de tomate, dar și alte plante. Astăzi vom vorbi despre fuzarioza tomatelor. Vom afla despre această boală, care este acea ciupercă patogenă care o provoacă, care sunt condițiile optime atunci când această ciupercă se simte cel mai bine și ne atacă plantele și ce trebuie să facem ca să prevenim apariția acesteia. Atunci când este vorba de fuzarioză, trebuie să știm că boala nu se tratează. Adică odată ce roșia a fost deja infectată de această boală, ea nu se mai tratează și singura soluție este să o eliminăm ca să protejăm celelalte plante care în acest moment sunt sănătoase, dar dacă plantele bolnave rămân acolo în continuare să crească, această ciupercă va produce spori și acești spori pot zbura de la o plantă la altă, îmbolnăvind și alte plante. Așa că astăzi vom vorbi despre toate aceste lucruri și vom afla ce trebuie să facem ca plantele noastre să nu se îmbolnăvească și ce trebuie să facem dacă deja am observat prezența acestei boli. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Fuzarioza este provocată de o ciupercă care se numește Fusarium oxysporum. Această ciupercă, în mod normal, se află în sol. Ea poate sta acolo până la 10 ani, până la adâncime de 80 de centimetri. În mod normal, Fusarium oxysporum se hrănește cu resturile vegetale și le transformă în humus. Pentru că dacă ne uităm așa, la prima vedere, această ciupercă este o ciupercă benefică, pentru că știm cu toții că humusul este foarte important pentru plantele noastre. Dar această ciupercă, de asemenea, se poate hrăni și cu țesuturile vii ale plantelor noastre. Adică ea infectează planta, pătrunde în interiorul acesteia și începe să se hrănească cu țesuturile ei. Ca rezultat, planta se îmbolnăvește, se ofilește și moare. Iată, așa se întâmplă dacă această ciupercă pătrunde într-o plantă sănătoasă. Dar ea nu poate afecta orice plantă, pentru că dacă o plantă este sănătoasă, cu imunitate puternică și fără răni, ea nu poate pătrunde în interiorul acesteia. De aceea, în primul rând, această ciupercă atacă plante rănite. Dacă, de exemplu, am repicat roșiile și le-am rănit rădăcinile și apoi le-am plantat într-un sol care este infectat de această ciupercă, există toate șansele ca roșiile să se îmbolnăvească. În momentul transplantării răsadurilor în grădină, de asemenea, dacă roșiile au fost într-o răsadniță comună, le-am rănit rădăcinile atunci când le-am scos din răsadniță și le-am transplantat în grădină. Sigur că rădăcinile au fost rupte, chiar dacă am efectuat această procedură cu multă grijă, oricum rănile deja au fost provocate și prin aceste răni poate intra foarte ușor această ciupercă. Sau, de exemplu, atunci când efectuăm lucrările de întreținere a plantelor, de exemplu, defoliere la roșii, când ciupim vârful la roșii sau când le copilim, și atunci roșiile vor fi rănite și prin aceste răni această ciupercă poate pătrunde. Ea pătrunde în plantă, începe să se hrănească și apoi ea începe să producă anumite substanțe, adică aceste produse ale activității ei, care înfundă vasele prin care circulă seva plantei. Și ca rezultat, seva nu mai circulă și roșia pur și simplu începe să se ofilească și apoi ea moare. Dacă vorbim de plante tinere, primul lucru pe care îl putem vedea este că vârfurile roșiilor încep să se ofilească. Dacă vorbim de plante mature, putem observa că frunzele de la baza plantei încep să se îngălbenească și apoi se necrozează și pur și simplu pică de pe plantă. Adică, iată, acestea sunt semnele îmbolnăvirii roșiilor de fuzarioză. Problema este că, de multe ori atunci când grădinarii observă că roșiile lor încep să se ofilească, ei consideră că este vorba de lipsă de apă și încep să ude roșiile și mai mult
și prin efectuarea acestei proceduri ei fac mai rău. De ce? Pentru că această ciupercă se simte foarte bine când umiditatea este crescută. Temperatura optimă pentru dezvoltarea acestei ciuperci este plus 27, plus 28 de grade. În astfel de condiții, mai ales dacă vorbim de spații protejate care nu sunt aerisite corespunzător, această ciupercă se dezvoltă și produce spori. Și acești spori pur și simplu vor zbura în aer și se vor transmite de la o plantă la alta. Și așa că dacă nu vom lua măsuri, foarte multe plante se pot îmbolnăvi într-un timp foarte scurt. De asemenea, această ciupercă se poate transmite și prin instrumente care nu sunt dezinfectate. De exemplu, dacă copilim roșiile și nu dezinfectăm foarfeca cu care lucrăm, atunci putem transmite boala de la o plantă la alta. Având în vedere că fuzarioza nu se vede din prima zi, ci ea are nevoie, această boală are nevoie de câteva zile, 4-7 zile, până când vom observa primele semne, noi putem să nu știm că o plantă este deja bolnavă. Și atunci când efectuăm defoliere, copilirea sau alte proceduri de întreținere a plantelor, putem duce această boală de la o plantă la altă și apoi vom observa că toate plantele sunt bolnave și atunci deja va fi târziu. Iată ce trebuie să facem ca roșiile noastre să nu se îmbolnăvească de fuzarioză. În primul rând avem mare grijă atunci când producem răsaduri de roșii. De preferat este să folosim vase individuale, dar în cazul în care roșiile nu au fost semănate la timp, adică ne-am grăbit cu semănatul roșiilor și le-am semănat prea devreme, la momentul transplantării roșie poate fi deja îmbătrânită. Iată, am păstrat o roșie special ca să vă arăt un răsad de roșie îmbătrânit. Uitați-vă cât de lungă este roșia și uitați-vă aici la rădăcini. Rădăcinile sunt deja atât de mari încât au început deja să iasă prin găuri de drenaj. În cazul acesta, dacă transplantăm această roșie într-un sol infectat de fuzarioză, ea cu siguranță se va îmbolnăvi, pentru că atunci când scoatem răsadul din pahar, rănim rădăcinile de aici, din partea de jos, pentru că aceste rădăcini se desprind foarte greu. Și iată ce trebuie să știm. Atunci când producem răsaduri, nu este de ajuns să alegem producerea răsadurilor în vase individuale, trebuie să le semănăm la timp și să le transplantăm de asemenea la timp, ca să nu ne aflăm în situație în care rădăcinile sunt rănite chiar dacă le-am produs în vase individuale. Apoi, având în vedere că acestei ciuperci îi place foarte mult umiditatea crescută, avem grijă, dacă afară nu putem controla umiditatea, dar dacă avem spații protejate, avem grijă ca serele sau solariile noastre să fie aerisite în permanență. Atunci când udăm roșiile noastre care se află în sere sau solarii, această procedură se efectuează de regulă dimineață și atunci putem controla umiditatea din spațiile noastre protejate. De asemenea, rotația culturilor este foarte importantă. Chiar dacă fuzarioza atacă mai multe specii de plante și rotația culturilor în cazul acesta nu va rezolva problema 100%, dar ea va reduce acele pierderi care pot fi provocate de această boală. De aceea, revenim cu roșiile în același loc abia după 4 ani. Despre rotația culturilor am mai vorbit de foarte multe ori, vă las câteva linkuri în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. Un alt lucru pe care trebuie să-l facem ca să ne protejăm roșiile împotriva fuzariozei este să dezinfectăm toate instrumentele cu care lucrăm. Dacă lucrăm cu o foarfecă, dezinfectăm foarfeca atunci când copilim, defoliem sau ciupim vârfurile la tomate. Atunci când ne uităm la o roșie și vedem că ea începe să se ofilească, de regulă atunci când este vorba de lipsă de apă, planta începe să se ofilească în întregime. Adică este foarte vizibil că toată planta stă ofilită. Dar atunci când vorbim de fuzarioză, planta se ofilește, începe să se ofilească doar vârful, sau dacă are două vârfuri, putem observa, poate se ofilește doar un singur vârf și celălalt vârf nu este ofilit și la un moment dat putem observa că această ofilire dispare și a doua zi ea poate apărea din nou. Acesta este semnul. Și atunci când observați astfel de
apariția acestor semne, scoateți roșia afară. Atunci când este vorba de fuzarioză, roșiile se scot cu acel pământ care se află în jurul rădăcinilor. Practic, trebuie să dezgropăm roșia, nu doar să tragem, să o scoatem cu rădăcină din pământ, ci să o dezgropăm, luăm o casma și pur și simplu scoatem roșia cu acel pământ care îmbracă rădăcinile. Putem tăia tulpină, o tăiem prima dată aici la bază și pe urmă o tăiem pe lungime. Și putem observa că vasele sunt brunificate. Iată, acesta este rezultatul activității acestei ciuperci Fusarium oxysporum. Atunci când ea înfundă vasele plantei, acestea se brunifică pe interior, adică încep să se necrozeze. Și iată că acum am ajuns la tratamente biologice. Ce trebuie să facem ca să nu permitem acestei boli să ne afecteze plantele? Printre toate biopreparatele cele mai bune sunt acele biopreparate care conțin tricodermă. De ce anume tricodermă este atât de bună pentru lupta împotriva fuzariozei? Pentru că tricodermă este o ciupercă antagonistă, este o ciupercă parazit și ea, dar ea nu este patogenă ca și ciuperca Fusarium oxysporum. Ea este o ciupercă benefică, pentru că ea nu va lăsa ca patogenii să ne afecteze plantele. Cum lucrează această ciupercă? În primul rând, ea este o ciupercă teritorială, adică ea își apără teritoriul. Odată ce am căzat-o la noi în grădină, ea nu va permite alte ciuperci sau bacterii să pătrundă acolo și să ne îmbolnăvească plantele. În al doilea rând, această ciupercă este atât de bună, atât de benefică pentru plantele noastre, încât ea va intra în contact cu rădăcinile plantei și va proteja și rădăcinile împotriva atacului patogenilor. Ea va crea ca un scut viu în jurul rădăcinilor plantei. Ea va intra în simbioză cu planta noastră și va ajuta planta să-și formeze un sistem radicular puternic și, ca rezultat, și planta va fi puternică. De asemenea, această ciupercă, tricodermă, ea secretă anumite substanțe antibiotice care, de asemenea, ajută plantele noastre să fie mai sănătoase, mai puternice și aceste substanțe sunt otrăvitoare, sunt pur și simplu otrăvitoare pentru patogeni. Și încă un lucru, această ciupercă, fiind o ciupercă parazit, ea se hrănește inclusiv cu patogenii. Iată câte mecanisme are această microciupercă care se numește tricoderma și toate aceste mecanisme lucrând împreună, ca rezultat ne protejează plantele inclusiv de fuzarioză. Am mai multe video în care am vorbit despre tricoderma. Puteți să vă uitați mai târziu, vă las câteva linkuri în descriere și de asemenea puteți să vedeți și despre tricoderma de la Mycogardian pe care o folosesc în grădina mea și cum se procedează, cum putem să folosim tricoderma de la Mycogardian. În primul rând o putem folosi la pregătirea substratului pentru răsadurile noastre. Am arătat într-un video cum se procedează, cum se pune, cât se pune și așa mai departe. Amestecăm și pregătim un substrat care deja va conține această tricodermă și va ajuta plantele noastre chiar din primele zile să trăiască într-un mediu sănătos. Apoi, folosim tricoderma atât foliar cât și radicular la răsadurile noastre odată la 2-3 săptămâni și mai ales atunci când repicăm răsadurile dacă le ținem prima dată în răsadnițe comune sau atunci când schimbăm vasele răsadurilor, adică le-am avut prima dată în vase mici și pe urmă le transplantăm în vase mai mari. Putem să alternăm. Odată o folosim radicular, odată o folosim foliar. Atunci când transplantăm răsadurile noastre în grădină, în momentul în care le-am transplantat în grădină, udăm răsadurile, dar și pământul, udăm cu tricodermă. De ce? Pentru că în cazul acesta o vom caza acolo, la rădăcinile plantelor noastre, ea se va simți foarte bine și va ajuta plantele noastre să fie sănătoase pe parcursul întregului sezon. Dacă folosiți tricoderma, obligatoriu folosim mulci, ca acesta să-i fie o hrană suplimentară și, mai mult de atât, mulciul va acoperi solul și va proteja tricoderma de soare.
Pentru că tricoderma, la fel ca și alte ciuperci microscopice, nu suportă razele solare. Dacă soarele va bate direct pe sol, atunci riscăm ca tricoderma noastră să moară din această cauză. De aceea o folosim, ea ne ajută, dar și noi trebuie să o ajutăm. În parcursul întregului sezon folosim tricoderma odată la 10-14 zile, radicular sau foliar. Eu de regulă le alternez. Odată ud pământul și plantele cu tricodermă, odată stropesc plantele cu biopreparate pe bază de tricodermă. Dacă am observat că o plantă sau mai multe plante deja s-au îmbolnăvit, le scoatem, așa cum am spus mai devreme, cu acel pământ care îmbracă rădăcinile și udăm foarte bine acel loc cu biopreparate pe bază de tricodermă. Facem o soluție mai concentrată și udăm foarte bine acel loc. Apoi udăm toate roșiile cu tricodermă și le și stropim foliar. Atunci când defoliem, atunci când copilim sau ciupim vârfurile, imediat după stropim de asemenea cu biopreparate pe bază de tricodermă, ca tricoderma să acopere acele răni, ca prin acele răni, prin aer, să nu intre sporii acestei ciuperci, Fusarium oxysporum. De asemenea, dacă solul dumneavoastră este deja bolnav, adică dacă ați observat plante bolnave în acest sezon, la sfârșitul sezonului vă recomand să efectuați o dezinfecție a solului. Despre aceste proceduri non-chimice am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acest material vă este de folos. Sper că așa puteți să vă protejați plantele împotriva acestei boli care, așa cum v-am spus și la început, care este foarte, foarte periculoasă. De aceea trebuie să avem grijă de plantele noastre. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!